Lola Style. Stilul Lola, stilul tău. Vis-a-vis de cecul de pe Cuiești, salonul Lola Style te așteaptă cu un stil unic. Tratamente cosmetice cu aur și caviar, machiaje de zi și de ocazie, epilări cu ceară de unică folosință, pensări, coafiuri, manicură și pedicură. Lola Style. Stilul Lola, stilul tău. Bună ziua, stimați telespectatori, și bine ați revenit la emisiunea noastră Viață în Armonie. După cum bine v-ați obișnuit, noi aducem din când în când prieteni și de la distanță mai mare decât cei autohtoni din Piatra Neamț. Și așa cum Doamne a binevoit să ne aducă din nou pe Meleaguri Nemțene pe Alexandra Chir. Îți mulțumesc că ai venit și bine ai venit și ai revenit la Piatra Neamț și în emisiunea noastră. Mulțumesc că m-ai invitat și mulțumesc că m-ai primit. Cu mare drag și multă dragoste. Așa cum vă spuneam și în emisiunile trecute, Alexandra este fetița de suflet, fetiță între ghilimele spus, pentru că uitați-vă, arată ca o fetiță, dar este un suflet extraordinar, o entitate extraordinar de matură, venită din alte vieți cu multe experiențe și mie mi-este drag să o aud în preajma mea și mai ales să o vedeți și dumneavoastră, pentru că are foarte multe de spus. Foarte multe de spus. După cum discutam în celelalte emisiuni despre cheile genelor, astăzi vreau să facem ceva un pic altfel. Discutam noi înainte de emisiune că aș vrea să tratăm subiectul vieții noastre în armonie, în armonie cu toate. Da. Și ce înseamnă în armonie cu toate? În armonie cu partenerii noștri de viață, în armonie cu familia noastră, în armonie cu colegii de serviciu cu care lucrăm, dar cel mai important lucru este armonia cu noi, armonia cu noi înșine. Așa este. Ce înseamnă de fapt această armonie cu noi înșine? Da, e o întrebare foarte bună și m-am gândit mai mult timp la asta. E frumos când spunem armonie, nu? E ușor. Zici, trăiesc în armonie cu totul. Dar undeva, din când în când, nu se mai întâmplă asta, așa e? Da. Și atunci uităm de noi și devenim roboției, aceia care facem același lucru zi de zi. Adormim, într-un fel. Într-un fel. Adormim înăuntru nostru. E prea frumos spus adormim, că de fapt suntem setați pe o direcție anume și nu mai știm altceva. Acolo vreau să ajungem. Da, da. E conștiența. Andrew Fretwell asta spunea, zice, conștiența este aliatul tău. E tot timpul înăuntru tău. Te surprinzi și zici, wow, wow, nu sunt aici, nu sunt prezent. Apropo de asta, aș vrea să zic despre Byron Katie. O găsim și pe Facebook și pe YouTube. Ea spune că sunt trei feluri de lucruri. Treaba mea, sentimentele mele, gândurile mele, tot ce se întâmplă cu mine. Treaba lui și a ei, sentimentele lui și ale ei și tot ce ține de ei. Și treaba Domnului. Și când ne doare capul, să ne întrebăm în treaba cui ne-am băgat. În treaba cui sunt eu acum. Unde ne-am băgat nasul, de fapt. Da. Întreaba cui sunt eu acum. Pentru că dacă eu simt singurătate sau tristețe sau melancolie, plouă afară, mă simt tristă. Dacă mi-asum sentimentul ăsta, îl pot să mă detașez cumva, să-l văd cum vine și pleacă. Vine și pleacă, toate vin și pleacă, nu? Asta mi-a rămas mie întipărit în minte în momentul în care există în fiecare, în viața fiecăruia, momente mai bune și mai puțin bune, tensionate și mai puțin tensionate, și mi-am adus aminte de cuvintele Liei Alexandra, mie, eu mai prietenă cu ea, așa și spun Lia, dar Alexandra este numele ei, și spun, mi-am adus aminte cum spune ea, toate vin și pleacă, totul trece, nimic nu rămâne acum și aici decât momentul din acum și aici. Exact. Și asta m-a ajutat să depășesc anumite momente. Cred că asta e o cheie foarte bună. Cred că asta e o cheie. Nu face parte din cheile genelor. Știu. Dar cred că e o cheie foarte, foarte bună.
să mă reîntorc în prezent, să mă reîntorc, uite, pământul mă susține, acum, gravitația mă susține, scaunul mă ține, pot să am emoții că sunt în emisiune cu tine, dar mă reîntorc la trup. Ce spune trupul meu? Trupul meu mă susține, pământul mă susține, universul face oxigen pentru mine, nu mă trezesc dimineața să mă gândesc oare ce trebuie să fac ca să răsară soarele. Soarele răsare singur. Copacii înfrunzesc, da? Cireșele se coc. Totul se întâmplă dintr-o ordine divină perfectă. Și pot să mă uit, cum pot să mă uit la un copac superb care înflorește și face frunze, pot să mă uit la sentimentele mele în același fel, tot un copac care se naște. Și unele frunze se ofilesc, unele cresc, unele fructe se coc, unele nu se coc. Avem planuri care nu se coc. Unele fructe sunt culese, corect, altele nu. Așa e. Unele fructe sunt culese, unele nu. Ne uităm. Și atunci când mă uit, nu în sensul de a fi detașat de viață, nu-mi pasă. Nu-mi pasă de tine, nu-mi pasă ce simți, nu-mi pasă ce se întâmplă în lume. Nu în felul ăsta. Pentru că aia nu e o detașare autentică. Ai nepăsare. E un fel de falsitate, pentru că inima noastră simte să fie conectată cu viața. Suntem viața. Și nu putem trăi singuri. Decât pentru perioade scurte de timp în care intrăm înăuntru, ne interiorizăm, îl simțim pe Dumnezeu care ne locuiește și apoi ieșim către Dumnezeu care îi locuiește pe ceilalți. Bun, perfect, foarte frumos spus. Acum haideți să încercăm să discutăm din punctul de vedere al relațiilor. Da, da. Ca relație, foarte interesant, în momentul în care sunt în treaba ta, noi suntem într-o relație, acum vorbim. Când sunt în treaba ta, când mă gândesc ce ar trebui tu să faci, mă gândesc ce ar trebui tu să faci, dar dedesubt ce este? Ce ar trebui tu să faci ca să-mi fie mie bine? Cumva, dacă suntem cu adevărat sinceri, vedem care e intenția din spate. Aș vrea să te vindeci. Ok, hai să ne uităm adânc în asta, îmi doresc să te vindeci pentru că mi-ar fi mie mai bine dacă tu ai fi sănătos, sănătoasă. Mi-aș dori ca tu să te rogi lui Dumnezeu. Mi-aș dori ca tu să mergi la biserică. Mi-aș dori ca tu să fii spiritual. Mi-aș dori ca tu să meditezi. De ce? Pentru că mie mi-ar fi mai bine. Deci vezi, e cumva o așteptare ca împlinirea mea sufletească să se întâmple prin tine. Iartă-mă, aceleași sens al cuvintelor pe care tu le spui acum l-am avut într-o emisiune trecută cu Cătălin Manea. Da. Și prescurtat, ca să spun așa, el a zis, nu avea așteptări. Punct. În momentul în care nu mai ai așteptări de la nimeni și de la nimic, totul se schimbă. Da. Și trăiesc clipa de acum așa cum vine. Exact. Așa cum vine, nu caut să o schimb și nu caut să te schimb pe tine. Facă-se voia ta. Da, da, dar în toate sensurile. Da, da, în toate sensurile. În deplinătate, da. Facă-se voia ta. Da, da. Pentru că eu mă uit, anii trecuți spuneam, facă-se voia ta, dar vezi că... Doamne, facă-se voia ta. Era, Doamne, facă-se voia ta, dar cum vreau eu. Exact. Să mai fiu și mai trage și noi acolo un fir pentru noi. Da, facă-se voia ta, dar acum e mai bine pentru mine. Și bine. Dacă fac asta în relații, în relații cu partenerul de cuplu, în relații cu mama, în relații cu familia, atunci celălalt, oricine ar fi acel celălalt, pentru că e doar oglinda mea, e tot, da? Dar e oglinda mea, sunt eu într-o altă formă, e același Dumnezeu într-o altă formă, cumva. Și atunci n-are cum să nu simtă egoismul ăsta, intenția mea, vreau pentru că. Mi-ar fi mie mai bine, da? Și atunci, primul lucru, când eu vin cu o forță către tine, tu ce vei face? Fizică de clasa 5-a. Vei veni cu aceeași forță, dar de sens contrar către mine. Deci te opui. Se creează o rezistență. Și atunci nu putem să schimbăm pe nimeni în afară de noi.
Și atunci vine următorul cuvânt care se numește acceptare. Corect. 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 Facă-se voia ta în sensul ăla foarte, foarte profund. În sensul în care accept că ceea ce vreau să se întâmple în viața mea se întâmplă sau nu, indiferent cât de mult mă străduiesc și fac ceva în direcția asta, iar ce nu e menit să se întâmple, nu se va întâmpla, oricât de mult mă străduiesc să fac ceva. Până să ajungi la nivelul ăsta, într-adevăr, necesită multă experiență și mult exercițiu cu tine. Unii ar spune că suntem duși de acasă sau duse de acasă, că cum poți să le lași, ce-mi facă-se voia ta, ce-mi dă mie Dumnezeu, îmi pune mâncare, îmi blid la copii. Ei, ia că, vorba Niculine, ia că vă pune, ia că ne pune. Ne pune, într-adevăr, Dumnezeu mâncarea atunci când te aștepți mai puțin, atunci îți vine, pentru că are grijă de tot și de toate. Și așa cum dumneavoastră vedeți crinul, așa cum spune în Biblie, nu face nimic și este atât de frumos îmbrăcat și de un alb imaculat, așa cum păsările cerului nu seamănă, dar mănâncă și trăiesc. Și cuibușorul este făcut din apă și din paiele pe care le găsește pe pământ, tot așa Dumnezeu are grijă și de noi. Acum că tot veni vorba de mâncare, apropo de păsărele, vreau să discutăm un pic, pentru că pe lângă faptul că tu ești această ființă deosebită care susții cheile genelor, tu mai ai o altă calitate. Pentru că e adevărat, este o calitate. Calitatea de nutriționist. Și mi-ai spus tu mie ultima oară niște lucruri foarte bine puse la punct și punct la cutare. Bun. Hai omul de știință din mine a făcut asta. Haideți să vedem ce anume ne spui tu, Alexandra, despre modul în care ar fi bine să ne alimentăm. Nu pot să neg faptul că ca mine sunt mulți, nu ne putem face un program fix în fiecare zi. Pentru că este și munca de așa natură, când ești mult pe teren și nu știi unde ești în momentul ăsta, unde ești astăzi la ora 10, unde ești mâine la ora 10, poți sau nu poți mânca, poți sau nu poți să bei o apă. Tu ai spus lucrurilor într-un fel în care pe mine, mie mi-a dat de gândit. Și am să te rog acum, începând de la acea problemă, și să vă mărturisesc că este vegan, deci nu mănâncă deloc carne, până la acel program pe care tu mi l-ai sugerat așa printre picățele, că era o chestie foarte... Aia, în 5 minute ai terminat cu mine, n-a fost nevoie de prea mult. Haide, explică-ne și nouă și telespectatorilor cum să păpăm, ce să păpăm și când să păpăm. Da, e foarte complexă toată povestea asta legată de mâncare, pentru că mâncarea e ceva ce intră în corpul meu și va face parte din corpul meu. Dacă, din nou, revenim la conștiență, la conștientizare, la a fi aici și acum. Dacă eu înțeleg că mănânc un măr, am un măr în față, moleculele din mărul pe care eu îl mănânc vor face parte din mine. Mineralele din măr vor intra în structura oaselor mele. Coaja mărului, fiecare parte din măr va intra în mine. Energia mărului va intra în mine, dar partea fizică, chimică a ceea ce mănânc va intra în structura organismului meu. Și atunci, dacă mănânc un măr crescut în condiții mai chimice, da? Să zicem fructe, legume crescute în sere, cu îngrășăminte multe, cu tot felul de lucruri care să ajute să crească mai mult, mai repede, producție mai mare. 80% din ceea ce ne hrănim, cu ceea ce ne hrănim noi, cam așa este făcut, pentru că tot ce găsim și pe piață, de ce să nu recunoaștem, sunt la fel. Acum, pentru că tot mi-ai aruncat mingea la fileu, spune-mi și mie cum scăpăm de pesticide? Da, e o întrebare foarte bună. Vrei, nu vrei, le mănânci. E o întrebare coaja foarte bună. Roșia o cojești ca să nu mănânci coaja, da, dar totuși acea substanță toxică există în interiorul roșiei, pentru care eu fac alergie. Deci înseamnă să nu mai mănânc roșie, da? Sau să găsești surse curate de mâncare.
să găsești surse curate, surse de, de alimente în care nu s-au pus atât, nu s-au stropit și nu s-au pus chimicale. E greu. Trecem peste asta, facem ce putem. Ce ne este la îndemână? Da. La îndemână e să mergem în piață, să cumpărăm de la producătorii locali și în felul ăsta să-i susținem și pe ei. Asta fac, dar și ei folosesc la rândul lor îngrășăminte, folosesc pesticide, folosesc substanțe pentru anti-gândaci și așa mai departe. Deci toate acestea intră în acea legumă, acel fruct. Așa este. Ce să mai mănânci? Carne, tu spui că să nu păpăm. De ce să nu păpăm carne? Hai, spune-mi că mi-ai spus înainte de emisiune și eu m-am făcut ochii mari. Da. Animalele se hrănesc cu aceleași plante pe care le mănânci și tu. Pentru un kilogram de carne sunt necesare 10 kg de cereale. Și atunci cerealele alea fiind la fel de stropite, practic într-un kilogram de carne tu vei avea de 10 ori concentrația de pesticide pe care o ai dacă ai mânca cereala pe care a mâncat-o porcul, da? Am un prieten care spune: eu sunt vegetarian, mănânc porc, mănânc oaie, oaia mănâncă iarbă, oaia e vegetariană și eu sunt vegetarian, porcul mănâncă cereale și eu sunt vegetarian. Cumva e o glumă frumoasă, pentru că noi aducem în noi și ceea ce a mâncat animalul pe care îl mâncăm. De asta e să vezi că de cele mai multe ori oamenii nu mănâncă animale carnivore, mănâncă animale ierbivore. Dacă te gândești la plante, fiind primul nivel, ca o piramidă, ierbivorile sunt următorul, ierbivorile mănâncă tot ceea ce înseamnă plantă. Și atunci ele acumulează de 10 ori mai mult într-un kilogram de carne, de vacă, să spunem, acumulează de 10 ori mai multe pesticide decât dacă ai mânca un kilogram din mâncarea inițială, din vegetala inițială. Dar un animal carnivor va avea nevoie de 10 kg de carne din următorul nivel, da? De carne de ierbivor pentru a pune un kilogram pe ei. Și atunci ai avea de 100 de ori nivelul de concentrație al pesticidelor. Și practic acum nu știu unde pe pământ, sunt puține zone, cred, sau de care știu, care nu au pesticide, asupra cărora nu există radiații, nu există pur și simplu substanțe chimice nocive. Dar vezi, uite, Richard Rudd spune... În rai. Da! Și raiul e în noi. Richard spune în cartea asta, lucrează și pe partea de... și cum ne alimentăm și ce facem pentru trupul nostru. Iar Richard aduce un argument care pe mine m-a liniștit foarte mult. Spune: oricum nu e ceva ce poți să schimbi. Natura își va găsi echilibru propriu în cel mai bun mod pentru ea. Și toate substanțele astea chimice aduse în corpul nostru al oamenilor vor crea mutații. Ceea ce se întâmplă, poți să vezi asta în jur. Iar mutațiile astea ne duc către următorul om, către următorul nivel de evoluție. Inevitabil, natura cumva face în așa fel încât, indiferent cât de mult încercăm noi să facem bani, să o poluăm, să o chinuim cumva, da? Natura e tot ce suntem noi. Noi ne hrănim din pământ, ne naștem din pământ, ne întoarcem în pământ. Suntem ca niște, cum este părul pe cap, la fel sunt și oamenii pentru pământ, cumva. Ca niște rămurele care ies din pământ, își joacă jocul și se întorc în pământ. Și atunci, vezi, e foarte importantă conștiența. E la fel de importantă conștiența cât curățenia mâncării pe care o mănânci. Pentru că atunci când eu mănânc pe fugă, conduc. Și în drum spre Piatra Neamț, iau un măr, un sandwich, un ceva și îl mănânc în timp ce conduc. Da? Nu am recunoștință față de mâncarea care e în fața mea. Nu am conștiința de unde a venit mâncarea care e în fața mea și cum va face ea parte din trupul meu. Știm de la Masaru Emoto cât de importantă este vorba, cât de importantă e energia pe care o avem. Face cristalele de apă să aibă diferite forme.
un cristal de apă care, apa care îi spun ești urât sau te urăsc, va fi schimbat, va fi diform. Un cristal de apă care îi spui te iubesc, apa pe care o beau. Pot să beau oricând apă, oriunde, dar dacă sunt cum vorbeam noi în somnul ăla, în starea de robot, când trebuie să merg undeva, trebuie să fac ceva, trebuie să ajung, trebuie să devin mai bun. Adică trebuie. Trebuie orice, puncte, puncte. Atunci nu văd cu adevărat cum viața îmi oferă darurile ei. Viața îmi oferă sănătate, îmi oferă tot. Când pot să o primesc cu adevărat în mine și să mănânc mărul sau sandvișul sau ce mănânc, cu recunoștința, Doamne, ai făcut asta pentru mine. Mărul nu l-am crescut eu, inima nu o fac să bată eu. Plămânii mei respiră singuri, ceva cumva mă respiră. Inima bate singură. Frumos. Digestia se întâmplă singură. Da? Pot să vin în prezent și să-mi dau seama că toate lucrurile astea se întâmplă pentru mine. Cineva sau ceva, zi, univers, zi, Dumnezeu, Allah, natură, oricum. Dar ceva pune în armonie toate elementele astea, ca un dans, ca un dans, pune tot în armonie perfectă în mine și în mărul din fața mea. Măr pe care eu pot să-l mănânc la volan, conducând, fiind atentă la condus și mâncând mărul în același timp, da? Conduc, mănânc. N-am nicio conexiune, nicio fărâmă de atenție asupra ceea ce fac. Ce se întâmplă cu organismul în momentul acela, cu ceea ce mănânci în momentul acela? Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Care este reacția organismului și a mâncării, a felului, fructul, mărul care spui tu? Mai este asimilat de organism cu aceeași intensitate și organismul își mai ia acea energie pozitivă din măr, viață din măr, ca și cum l-ai mânca liniștit și mulțumind în același timp lui Dumnezeu pentru ce ți-a dat? Nu cred. Pentru că acolo unde e atenția mea, acolo e energia mea. În momentul în care simt viața din ceea ce mănânc, sunt acolo, sunt prezentă, îl aduc conștient în trupul meu și face parte conștient din trupul meu. Când nu, e un proces care se întâmplă oricum, da? Ceva trece prin trupul meu, dar viața nu rămâne, viața toată, nu o primesc, nu primesc darul cu totul. E ca și cum primim un tort mare, frumos, și alegem să mâncăm doar o felie pe fugă. De-aia e important să mesteci de multe ori, în liniște, în să mestec. Mestecând, mărunțesc mâncarea. Mărunțind mâncarea se digeră mai ușor și face parte din mine. Altfel poate să treacă nedigerată, iese, nu rămân cu nimic. Nu rămân cu nimic important. Toată iubirea pe care, să zicem, creatorul a pus-o în măr, razele soarelui au hrănit mărul, l-au încălzit, luni de zile până mărul s-a copt. Mă hrănesc cu soarele din măr, mă hrănesc cu iubirea, cu armonia din măr. Ce stare îmi dă, pot să mănânc un măr și să fie suficient pentru o zi întreagă. Pentru că mănânc soarele care a hrănit mărul, mănânc iubirea care a hrănit mărul, mănânc apa pe care rădăcinile au adus-o până sus și au umplut-o cu zahăr și cu iubire și cu armonie și aduc toată armonia asta în mine, conștient. Sau pot să mănânc într-o stare de furie, iar mâncarea într-o stare de furie nu face decât să mă otrăvească. Pentru că furios, eu sau altcineva în jurul meu, vom avea acele gânduri, acea neîncredere în viață. Furia nu vine în momentul în care eu sunt în facă-se voia ta, Doamne. Furia este, eu vreau ca lucrurile să se întâmple într-un fel facă-se voia și ele mea. Se întâmplă în alt fel. Facă-se voia mea! Da? Dar atunci nici măcar nu mă recunosc pe mine ca fiind creatorul. Dacă m-aș recunoaște ca fiind creatorul, totul ar curge, totul s-ar întâmpla. Când vreau ceva și mă atașez de acel lucru pe care îl vreau,
El nu se întâmplă, spune-i cum vrei, nu e în ordine divină să se întâmple. Apare furia, lucrurile trebuiau să stea așa și ele stau așa. Da? Apare furia, ceea ce este negarea realității, este negarea lui Dumnezeu, este negarea vieții. Neg că viața este așa cum este. Neacceptarea. Neacceptarea. Byron Katie, că tot am vorbit de ea mai devreme, spune: realitatea este ceea ce este și ceea ce se întâmplă trebuia să se întâmple. De unde știu? Pentru că s-a întâmplat deja. Frumos. Și atunci de ce să mă lupt cu realitatea? Mă cert cu realitatea când sunt furios. Da? Pur și simplu neg realitatea și spun: Doamne, nu ai dreptate. Lucrurile nu ar trebui să stea așa. Și atunci toată energia asta a negării vieții merge împotriva vieții, nu susține viața, nu mă recunosc ca viață, nu știu că sunt viață, nici nu văd viața din fața mea și o neg. Ce neagă viața duce către moarte, suntem de acord cu asta, nu? Și atunci, mâncând într-o stare de furie, ce aduc în mine? Moarte, nu viață. Știi ce mi-a venit acum o idee? Tu am povestit nu odată și toți prietenii și invitații mei știu că în momentul în care venim în această emisiune și invitații care vin aici, eu primesc întrebări de sus. Și știți ce întrebare mi-a venit în momentul ăsta? De ce nu merge draga mea Alexandra undeva în Parlament și să le vorbească acelor oameni ce mult s-au schimbat? Pentru că atâta pace și liniște emană ființa asta, încât pur și simplu îți taie orice elan de agresivitate, ca să spun așa. Și am să-ți mai zic ceva, frumusețea e în ochii celui care privește. Da, așa este. Dacă nu ai avea tiparul de liniște înăuntru, n-ai putea să vezi liniștea din afară. Eu văd liniștea și simt liniștea din tine și dacă am în fiecare moment din viață, cum spuneam, mai sunt momente mai mult sau mai puțin liniștite și dacă am venit un pic agitată la serviciu din anumite motive, pentru că m-am liniștit total după aceste minute cât am stat cu tine, m-am liniștit total. Ok, așa trebuie să fie sau așa e bine să fie. Revin la pentru că timpul aleargă, fuge, zboară, zi cum vrei. Mi-ai spus și revin din nou pe subiectul ăsta, apropo de carne, de ce să nu mâncăm carne în relație. Da. Referitor, deci raportat la relația partenerială de cuplu, că despre asta vorbim. Da. Mă rog, și despre asta vorbim. Da. Te rog, spune, de ce să nu mâncăm carne? Ce produce carnea în viața noastră, în relațiile noastre? Da. Am să te duc un pic în exterior ca să putem veni în interior. Richard vorbește foarte mult despre relații, și el și alții. În partea de secvență Venus, intrăm în tiparele noastre relaționale. Tiparele noastre relaționale în ce sens? În primii ani de viață, ne uităm la cei din jur, părinți, bunici, și ajungem să vedem cum interacționează unul cu altul, cum sunt ei, ce fac, ce decid, cum se acceptă unii pe alții, cum nu se acceptă unii pe alții. Și înțelegem că viața este așa și că așa ar trebui să facem și noi. Și atunci vezi că plecăm de acasă, ne construim familii, cuiburi, prietenii, relații, dar folosim tiparele din copilărie. Tiparele din copilărie fiind mai mult sau mai puțin destructive, mai mult sau mai puțin armonioase. Și vom folosi, practic, ocazie cu ocazie, aceleași lucruri care ne-au fost hrănite, apropo de mâncare, cu lingurița când eram mici, concepte de viață. Vorbeam cu o prietenă care îmi spunea, mama ei îi spunea, uite, din experiența mea, toți bărbații sunt așa. Și urmau o înșiruire de adjective mai puțin plăcute. Toți bărbații sunt. Paradigme de gândire, da? Și îi se recomanda să se concentreze asupra unei cariere, nu asupra unei relații.
Pentru că oricum bărbații o vor dezamăgi. Este un program, un program foarte puternic care oferit de către mamă, entitatea care m-a crescut, ființa pe care o iubesc, ființa care mă iubește infinit. Când mama îmi spune, din experiența mea, bărbații sunt așa, te vor dezamăgi. Te opresc un pic pentru că vreau să fac o mică paranteză. Există varianta a unei asemenea etichetări, nu neapărat fiind vorba de mamă, că îți spune mama că a fost Sigur. Așa, ci pentru că ai trăit efectiv în viața ta experiențe negative, da? Sigur. Și atunci ia că te spui, toți sunt la fel. Fără să-ți spună mama, poate că viața familiei, mamei cu tatăl tău a fost extraordinară, într-o armonie deosebită, dar tu ai avut parte de altceva în viață. Sigur. Și atunci nu mai vine vorba de paradigmă din trecut, ci este vorba de experiența ta, care și aici trebuie schimbat ceva. E nevoie de schimbat, e bine de schimbat. Da, indiferent de unde vine gândul că toți, indiferent ce toți oamenii, toți politicienii, toți bărbații, toate femeile, indiferent unde ne punem, îi adăugăm mai multe ființe în aceeași cutiuță, pot să mă întreb, e adevărat? Toți sunt așa, am cunoscut toți oamenii pe care i-am pus în cutia aia, am cunoscut toți oamenii de pe pământ, ca să pot spune că toți sunt la fel? Nu. Ai emis o judecată. E o generalizare puțin falsă. Puțin. Și ai emis o judecată, ai judecat. Clar, asta e treaba noastră pe pământ, să ne judecăm unii pe alții. Și exact ce nu este bine de făcut. E cel mai mare, nu știu, cel mai mare, hai să-i spun păcat. Da, hai să-i spun păcat. Cel mai mare păcat în fața lui Dumnezeu, și am mai spus-o și în altă emisiune, că la un moment dat este, pot să-i spun, hai să-i spun un banc, dar e mai mult o pildă. Când cineva ajunge la poarta raiului și bate la poarta raiului, cioc, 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 și Sfântul Petru îi răspunde. Și el, Ion, să-i spun Ion, Sfinte Petre, vreau să intru în rai. Și atunci Sfântul Petru îl întreabă, dar ce ai făcut tu pe pământ de vrei și crezi că meriți să fii în rai? Sfinte Petre, nu știu ce am făcut, dar știu ce n-am făcut. N-am judecat pe nimeni. Și atunci Sfântul Petru i-a deschis ușa și a intrat în rai. Deci, iacă. Interesant, da. Ziceam de relații și mergând în secvența Venus, ne descoperim fiecare tiparele noastre relaționale, da? Și de ce are mare legătură cu ce ai întrebat mai devreme? Pentru că atunci când eu sunt într-un tipar pe care îl folosesc fără să fiu conștientă de el, te învinovățesc pe tine, partenerul, partenera mea, pentru orice. Te învinovățesc, dau vina pe tine. Din cauza ta mă simt eu cumva. Din cauza ta mă simt singură. Dacă spun din cauza ta mă simt singură, înseamnă că eu nu sunt în treaba mea. Vorbeam de treaba ta, treaba mea și treaba Domnului. Treaba mea sunt sentimentele mele. Dacă în mine se naște nesiguranță sau singurătate sau tristețe sau melancolie, e treaba mea. Pentru că toate sentimentele astea cumva locuiesc în mine. Nu sunt eu, pentru că eu pot să le... eu, ceva. Pot să le văd cum vin, pot să le văd cum trec. Și sentimentele vin, sentimentele pleacă. Ca vremea. Emoțiile pleacă. Starea de spirit vine, pleacă. Gândirea, felul în care gândesc, niște gânduri vin, stau o vreme, poposesc, mai mult, mai puțin, pleacă. Vorbeam de nori ieri și e ca atunci când te gândești, vezi un cer cu nori și vezi, practic, nori și cer între nori. De unde știu care e primul? De unde știu cine e primul? Poate sunt norii, iar cerul vine ca o întrepătrundere între nori? Poate e cerul primul și norii vin să-l coloreze? Dacă am o gândire foarte rigidă legată de asta și spun, nu, cerul e cer și apoi vin norii. N-am de unde ști în momentul în care sunt aici, în prezent, doar mă uit și nu știu dacă cerul vine ca o întrepătrundere între nori sau norii vin ca o întrepătrundere pe cer. Ba știu, pentru că cerul este atunci și când norii nu sunt. La fel și liniștea.
E acolo și când vorbele nu sunt. E acolo și când zgomotul nu e. E acolo și când gândurile nu sunt. Și atunci când mintea tace, când m-am oprit și nu vine nimic. Nimic. E liniște. E armonie. E armonie și în relații. Armonia în relații vine când e liniște. Când e acceptare pentru ceea ce vine și pleacă prin mine. Vin și pleacă emoții prin mine. Faptul că eu mă simt singură sau furioasă nu e treaba ta. Dacă vin și spun, din cauza ta, că m-ai invitat la emisiunea asta, eu am emoții, atunci nu sunt întreaba mea, sunt întreaba ta sau întreaba Domnului. Da? Când îmi asum că prin trupul ăsta pot să treacă emoții, sentimente și pot să mă uit la ele cum vin și pleacă, fără să spun că sunt eu furia. E mașina mea, trupul meu, vehiculul meu, dar nu sunt eu. Ce sunt eu nu vine și nu pleacă. Acel eu cu adevărat nu vine și nu pleacă. Există. El e. Este. Există, da. Da? Și atunci, revenind la partea de mâncare, când mănânc, așa, când mănânc ceva care mă aduce în trup, mănânc ceva în stare de totală conștiență. Mănânc orice, că e un măr sau o friptură. O mănânc în stare de totală conștiență. Vreau să mănânc un pește. Sunt conștientă de viața care a înotat prin peștele ăla. Sunt conștientă de soarele care a hrănit algele cu care peștele ăla s-a hrănit. Și mănânc tot soarele, mănânc tot iubirea, mănânc tot armonia, mănânc toată armonia. O aduc în mine, o conștientizez, o văd în față. Pare un pește pe farfurie, dar de fapt e iubire, de fapt e soare, de fapt e armonie divină, de fapt e o frumusețe fără de seamă în care am notat într-o apă pe care nici pe aia n-am creat-o eu, care a respirat niște oxigen pe care nici pe ăla nu l-am creat eu. Și din starea de recunoștință pentru ființa care s-a jertfit, să zicem, care pur și simplu a venit, a notat, a plecat din lume în forma conștientă. Pentru că și peștele are un anume fel de conștiință. El știe care algă e bună să fie mâncată, care nu. Știe când să doarmă, știe când să stea, știe când să se reproducă. E tot un fel de conștiință, e tot un fel de îndumnezeire. Și atunci când eu mă uit la un pește în farfurie și îl mănânc din starea de recunoștință față de tot ceea ce este pe pământ, față de soarele care a hrănit alga cu care s-a hrănit peștele, Îl aduc pe Dumnezeu în mine. Aduc soarele în mine, mă hrănesc cu El. Și atunci din spațiul ăsta nu dăunează unei relații să mănânc carne. Dacă pe de altă parte mănânc un animal care a fost crescut într-o cușcă toată viața, care nu a văzut soarele, care a fost hrănit cu cereale peste care s-au vărsat chimicale, care a fost omorât într-o stare de frică, care a fost sacrificat fără conștiența vieții din animalul ăla. Și aici am să fac o paranteză. La Romexpo, acum câțiva ani, probabil că în fiecare an, se organizează un fel de târg cu animale, cu utilaje agricole și era un staul construit cu un animal de carne, un vițel, dar ca vițel avea 600 de kilograme sau ceva de genul ăsta, era imens, imens, cât distanța dintre noi două și mai mare, deci foarte, foarte mare. Vițel? Și mă uitam... Ăla era de Taibou. Și m-am uitat în ochii lui atâta limpezime și blândețe și moliciune și mă gândeam, uitându-mă la el, m-am lovit de ceva sau cumva mi s-a produs durere în corp și mi-am dat seama că eu am 45 de kilograme și mă doare.
el nu are 450, ci are 650 de kilograme, trebuie să simtă mai multă durere, pentru că, statistic vorbind, are mai mulți receptori de durere decât am eu. Pot să spun că e un vițel sau un bou, nu e om, și atunci nu are aceeași conștiință spirituală pe care o am eu, dar simte durerea. Simte când urmează să fie omorât și se teme să fie omorât în același fel în care eu mă tem să fie omorâtă. Se teme să-și piardă trupul în același fel în care oamenii se tem să-și piardă trupul. Și atunci când animalul pe care eu îl mănânc e sacrificat fără recunoștința de a-ți... Era un film Avatar. Și în Avatar era o scenă foarte frumoasă în care, înainte de a sacrifica un animal, îi spune: sufletul tău se va întoarce în pământ, în univers, în natură, în dumnezeire, în unu. Dar trupul tău va rămâne aici să facă parte din oameni. Atunci onorezi viața care a trecut prin forma pe care eu o aduc în mine și o mănânc. Dar când mănânc un animal despre care nu știu unde a fost crescut, despre care nu știu cum a fost omorât, care apoi a fost tăiat în bucăți, măcelărit și vândut la bucată, la kilogram, pentru un profit. Toată apa din mușchiul animalului poartă cu ea informația prin tot ce a trecut animalul, a fricii, a dorinței de bani, a dorinței de câștig și a celui care a sacrificat animalul și a celui care a crescut și a celui care mă oferă friptura. Și atunci eu aduc în mine, fără să fiu conștientă de ceea ce mănânc, da? Deci în cu totul alt caz decât primul de care vorbeam, aduc în mine toată energia asta. Vreau mai mulți bani, vreau să fiu cineva, vreau să ajung ceva, vreau să-mi cresc afacerea, nu mă interesează dacă îți vând o carne de calitate mai proastă, eu trebuie să fac profit, nu contează ce mănâncă animalul ăsta, eu trebuie să câștig și așa mai departe. Înțelegi? Toate gândurile astea, toată energia asta rămân în fibră, rămân în apă, iar eu o aduc în mine nefiind conștient de toate lucrurile astea. Și atunci eu nu spun: Gina nu mânca carne. Spun: mănâncă ce știi, mănâncă ce sufletul tău te cheamă să mănânci, dar mănâncă conștient. Conștient de ceea ce e cu adevărat în farfurie. Ziceai că suntem pe teren uneori, venim, plecăm, de acord. Dar în momentul ăla în care aduc ceva în gură, pot să mă uit ce e. E un măr. Și să merg, e un exercițiu simplu pe care îl propun tuturor. Uitați-vă la mâncarea din față și mergeți mental, mergeți în imaginație, imaginați-vă de unde a venit. Mergeți înapoi, parcurgeți drumul înapoi până la locul de unde a venit. E un pește, a venit dintr-un magazin, magazinul l-a adus de la niște pescari care l-au prins, pescarii l-au prins într-un râu. În râu, Universul, Dumnezeu, armonia divină a pus oxigen, apă, soare, tot ce era nevoie. Și atunci ajung să mă hrănesc cu acea esență originară. Da? Mănânc pește, mănânc vacă, orice. Mă duc cu gândul înapoi, de unde a venit. Am o salată în față, am frunze de salată, am roșii, am castraveți, am brânză de capră în salata din fața mea. Merg cu gândul în fiecare, salata de unde a venit, de la piață, brânza de unde a venit, de la un animăluț. Și pot să văd animăluțul, pot să spun: mulțumesc! Mulțumesc, căpriță, pentru brânza asta! Mulțumesc, Doamne, că ai făcut iarba pe care capra asta a mâncat-o și ne-a dat laptele să facem brânza și să-l mâncăm acum. Pot să mănânc semințe. Semințele sunt semințe de viață. Semințele urmează să nască alte plante. Sunt viață în formă condensată. Pot să le adaug pe ele în salată. Da, este grozav ceea ce ne spui tu și mai ales faptul că după fiecare emisiune pe care o fac în studio și invitații vin,
am mereu la finalul emisiunii câte ceva de adăugat la ceea ce mie îmi place să spun întotdeauna când se termină emisiunea. Pentru că nu mai sunt decât 5 minute până la final. E complicat să închei o emisiune după tot ce a vorbit Alexandra. Dar vreau și insist, este a treia oară când insist, să spui telespectatorilor ce mi-ai spus mie înainte de emisiune. Carnea, în momentul în care o mănânci, emite agresivitate. Da. Văd că ai evitat să spui lucrul ăsta și în fața telespectatorilor. Da. Vreau să o justifici în cât timp a mai rămas, pentru că mi-a rămas mie imprimată pe creier. Da, e pofta de sânge. E pofta de sânge, e agresivitatea pe care cel care omoară animalul o are față de animal. Ea rămâne impregnată în carnea animalului. Și atunci, mâncând carne, eu aduc toată agresivitatea asta în mine și o voi manifesta în relația cu tine. Pentru că atâta vreme cât în mine se nasc forțe, se nasc energii, voi vrea același lucru, face parte din mine. Ziceam, bucata de carne care conține, vreau mai mulți bani, trebuie să te omor pentru că în felul ăsta fac bani. Trebuie să te omor pentru că în felul ăsta fac bani. Trebuie să te omor pentru că în felul ăsta eu voi reuși. Ai o agresivitate. E o agresivitate față de viață și atunci când aduc energia asta în mine, va face parte din mine. Când va face parte din mine, iar eu mă joc în relație cu toți cei din jurul meu, față de toți cei din jurul meu voi manifesta același tipar pe care l-am adus în mine, mai ales dacă l-aduc zi de zi de zi de zi. Și voi manifesta același lucru, trebuie să te omor ca eu să fiu mai sus. Înțelegi? Trebuie să te pun pe tine mai jos pentru ca eu să fiu mai sus. Pe site-ul Viața Conștientă despre asta vorbim. Despre asta e tot ce vorbeam noi, despre viațaconștientă.ro. Da? Despre conștiență, despre a fi viața în totală conștiență de sine. Despre a alege sau nu să mănânc carne, dar când o mănânc din nou, din spațiul în care îți vorbeam mai devreme, din spațiul în care mă hrănesc cu soarele care a hrănit alga pe care peștele pe care îl mănânc îl aduc în mine, aduc armonie. Când mă hrănesc cu o friptură, mă hrănesc cu sânge, mă hrănesc cu moarte, aia va intra în structura mea și voi fi mai agresiv față de tine. Pentru că tiparul energetic, tiparul de gândire, tiparul apei, cum zice Masaru Emoto, este ăsta. Va trebui să calc pe cadavre ca să ajung undeva. Auzi de multe ori expresia asta. Trebuie să fac ceva, să pun pe altcineva mai jos decât mine ca eu să mă ridic. Asta e o agresivitate extraordinară în relații. Să punem punct acestei dizertații. Să-i spun așa. E o părere personală. Armonie între, chiar așa se va numi această emisiune, voi da titlu Armonie între om și hrană. Armonie între om și hrană. Ce frumos! Armonie între om și hrană. Pentru că asta ne-ai demonstrat ce să facem pentru a fi totul primit și să structurăm până la capăt. Cred că cel mai frumos lucru este ca în momentul în care noi mâncăm ceva, bem ceva, nu știu, ca să fie mai clar, mulțumim pentru tot, nu? Mulțumesc, Doamne, pentru tot, mulțumesc, Doamne, și mai fac și o cruce acolo pe hrana respectivă și spun mulțumesc, Doamne, pentru tot și fie ca organismul să ia doar ce are nevoie din această hrană. Pentru că menind lucrul ăsta, zic eu că eliminăm părțile toxice. Dar prin puterea lui Dumnezeu și a crucei, bineînțeles, Părintele Arsenia Boca spunea, faceți cruce pe orice băgați în gură. Și este foarte clar, faceți cruce pe orice băgați în gură, că nu-i greu. Iată, s-a împlinit timpul celor 50 de minute. Vă spunem, stimați telespectatori, iertați-ne, vă iertăm, vă mulțumim că existați și vă mulțumim pentru că sunteți aproape de noi întotdeauna, ne ascultați cu multă dragoste și iubire, ceea ce vă recomandăm în continuare să fim cu toții dragostea și iubirea lui Dumnezeu.
dintr-o emisiune trecută mai adăugam ceva la finalul emisiunii și spuneam, facă-se voia ta, Doamne, iar acum, odată cu Lia, spunem, mulțumim, Doamne, pentru tot. Mulțumesc, Lia, că ai venit. Mulțumesc, Alexandra, mea dragă și iubită, pentru că ai deschis încă o dată așa o oază de pace în această emisiune și în studioul nostru. Și mulțumesc încă o dată pentru data viitoare când vei veni. Și mulțumim celor care ne urmăresc. Categoric mulțumim celor care ne urmăresc și dincolo de hotarele țării până mii de kilometri distanță. Vă iubim, vă mulțumim. Să aveți un weekend minunat și o viață plină de iubire în Dumnezeu. Vă pupăm, la revedere! Lola Style. Stilul Lola, stilul tău. Vis-a-vis de cecul de pe Cuiești, salonul Lola Style te așteaptă cu un stil unic. Tratamente cosmetice cu aur și caviar, machiaje de zi și de ocazie, epilări cu ceară de unică folosință, pensări, coafiuri, manicură și pedicură. Lola Style. Stilul Lola, stilul tău.